Bine v-am găsit, dragilor din Zodia Săgetător, oriunde v-ați afla în această lume. Suntem din nou împreună la o nouă lectură pentru luna februarie a acestui an 2026. Așa că toți cei care aveți, nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate chiar ascendentul în Zodia Săgetător, această lectură este de asemenea și pentru voi. În timp ce voi pune cărțile așa cum v-am obișnuit, câte o carte pentru fiecare săptămână, pentru a vedea per general așa cam ce este important de știut în luna februarie, fac un rezumat foarte scurt vis-a-vis de tranzitele importante din punct de vedere astrologic aferente lunii februarie și de asemenea o să vă povestesc ceva inedit, ceva nou, și anume care sunt arcanele majore care își aduc aportul din punct de vedere energetic asupra lunii februarie. Ce trebuie știut așa în mare? Faptul că vor avea loc schimbări karmice, se încheie anumite cicluri, încep altele, se pregătește terenul pentru lucruri care vor urma, lucruri noi. Unde ar trebui să fim un pic mai atenți la partea finanțelor, da? Avem un Uranos care revine în Taur și aduce schimbări bruște legate de bani, legate de siguranță, de stabilitate, de valorile noastre personale și asta de fapt nu face altceva decât să deblocheze poate pentru unii acele situații care până acum au fost stagnante. De asemenea avem și pe la mijlocul lunii februarie avem un tranzit important, foarte major. Îl avem pe Saturn care intră în Berbec și care va avea o conotație foarte importantă pe parcursul întregului an. De ce? Pentru că reprezintă, așa cum am mai spus, un început de ciclu karmic, o maturizare prin mai multă asumare, prin mai multă responsabilitate. De asemenea, sfârșitul lui februarie, din punct de vedere astrologic, vine cu o eclipsă de soare pe 17 februarie, care de asemenea arată o resetare karmică, un început care deocamdată nu se vede imediat, dar care ne va îndemna să facem schimbări de direcție, schimbări de proiecte, schimbări în general. Dacă vorbim, așa cum am mai spus, de arcanele majore, arcanul care reprezintă luna februarie este Marea Preoteasă, alături de încă alte două arcane majore, avem Justiția și Judecata, legate printr-un calcul numerologic pitagoric. Da, și cumva sprijină, sunt trei energii care împreună nu vor face altceva decât să ne ajute să luăm decizii corecte, să rezolvăm anumite conflicte, dar să o facem într-un mod cât mai responsabil, cât mai conștient și de asemenea reprezintă schimbări de direcție și de transformare. Intuiția, trebuie să vă spun, intuiția atât pe plan astrologic cât și pe planul energiei arcanelor majore din tarot, intuiția va fi destul de bine aspectată, ca să spun așa, în această lună februarie. Pentru voi, dragilor, strict pentru voi, dragii mei din Săgetător, este o lună de planuri noi, de descoperiri interioare, de provocări în a explora, dar o explorare, cum să spun eu, cu inima deschisă, dar cu pași mult mai siguri. Dacă vorbim de muncă, se pare că apare dorința de libertate, apare dorința de o reevaluare, de o regândire a obiectivelor pe termen lung și posibil, nu, să începeți să vă puneți niște întrebări vis-a-vis de direcția profesională către care vă veți îndrepta. E posibil să aveți idei foarte inspirate, dat fiind că avem și Marea Preoteasă și avem și niște aspecte, un Venus în Pești, da, care vine cu această
îmi cer scuze, cu această intuiție. Așa că vin idei inspirate, dar, bineînțeles, nu trebuie filtrate, da? Ce se poate realiza și ce nu. Ce ar mai fi de spus, per general așa, voi, dragilor, veți explora, dar cumva trebuie să vă și asigurați că pașii pe care voi îi face sunt cei siguri, să fiți cumva, să existe o hotărâre. Pe partea finanțelor, tendința generală ar spune că poate să aducă anumite cheltuieli legate de anumite proiecte sau de anumite experiențe, aventuri. Regândirea resurselor financiare și nevoia voastră de flexibilitate va face ca la finalul lunii să vă aducă niște bănuți. Dar și aici trebuie să fiți mai atenți, să verificați, pentru că către finalul lui februarie pot apărea mici întârzieri în a primi sau în a face anumite plăți. Sau pur și simplu să se ajusteze niște sume. Ce ar mai fi de spus? Faptul că pot apărea schimbări rapide legate de finanțe, iar mesajul important pentru voi pe plan financiar este acela de a gestiona resursele cu un pic mai multă înțelepciune. Dacă vorbim de partea asta amoroasă, apare dorința de libertate, de conexiune autentică, nevoia de experiențe emoționale reale și de o posibilă idealizare poate a partenerului sau a unei relații. În general, voi, dragilor, în această lună veți căuta iubirea aceea un pic mai spirituală, să-i spunem, sau iubirea aia care să vă inspire pe voi, să vă facă să zburați către înalt, să vă facă să vă doriți lucruri reale. Cei care sunteți într-o relație, sunt șanse ca în această lună să apară o reevaluare a conexiunii voastre. O dorință de mai multă profunzime, de mai multă experiență și de discuții serioase despre viitor, de planuri și proiecte făcute împreună, în cuplu. Cei singurei pot avea întâlniri sau atracții karmice, de ce nu, total neașteptate, iar finalul lunii vine cu niște clarificări necesare. Deciziile emoționale sunt destul de importante, iar mesajul principal pentru voi pe plan amoros, sentimental, este acela de a vă echilibra dorința de libertate cu angajamentul față de cei dragi vouă. Acum, începem cu prima săptămână. Prima săptămână avem urechea care ne vorbește despre vești bune, care pot avea legătură cu orice aspect al vieții, fie el profesional, financiar sau sentimental. Avem de asemenea în a doua săptămână o conexiune sau o comunicare cu o femeie mai în vârstă, cu o energie feminină mai în vârstă. Ce aș putea să vă spun vis-a-vis de această energie? E posibil să-i placă acestei energii cercei foarte lungi sau să aibă în general pomeții un pic mai proeminenți, fața un pic, aș spune, bărbia un pic mai ascuțită, cu un pic de breton, așa, în mare. Cea de-a treia săptămână, aici avem un foc de artificii, o situație care te va ori entuziasma în sensul pozitiv, ori te va incita. În orice caz, în a treia săptămână din februarie, ceva aici va ajunge la o cotă foarte înaltă. Că poate să fie un entuziasm de bucurie și asta poate să fie. Sau să fie ceva care să vă sperie, care să vă stârnească, ca să zic așa, nu știu, o situație surprinzătoare, care să vă surprindă. Cea de-a patra săptămână avem toiagul. Se pare că veți primi un sprijin într-un moment dificil, care va apărea în a patra săptămână, un sprijin care vă va ajuta să treceți peste ori o situație dificilă, ori o perioadă un pic mai dificilă, care, așa cum am mai spus, poate să țină de orice aspect al vieții.
Haideți să vedem acum ce ne spune tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Săgetător în luna februarie? Să știți că așa, per total, luna februarie nu va fi una, să zicem, destul de ușoară, va fi destul de cu energii pline, provocatoare și care are ca unic scop, aș generaliza eu, dat fiind și lecturile pe care le-am făcut până la voi și energiile pe care tocmai vi le-am comentat, are ca rol acela de a curăța. Mai ales cu Saturn care intră în berbec, cumva sunt niște lecții care mai trebuie învățate. Vine cu lecții și cu lucruri din trecut. Haideți să vedem pe plan profesional. Pe plan profesional avem Marele Preot, avem un paș de monede și un 4 de bâte. Dragii mei, sunteți înclinați foarte mult pe studiu, mai ales cei care aveți poate ca și ascendent zodia Taur. Dar indiferent cum, avem aici o colaborare foarte bună cu ori cu cineva, vreun profesor, vreun șef mai mare, cineva care în general știe foarte multe lucruri sau voi veți deveni autodidacți în a deprinde ceva legat, nu știu, să studiați ceva, să căutați informații importante care să vă ajute și oarecum eu aș spune că atitudinea asta de a colabora, de a vă organiza mai bine, s-ar putea chiar să vă ajute. Ce pot eu să vă spun cu acest paș de monede? Că poate începe un proiect, un plan pe care voi l-ați gândit, l-ați planificat, încă mai trebuie lucrat la el, nu știu, poate unii vor să-și deschidă propria firmă sau vreți să studiați în așa fel încât să reușiți să avansați în carieră, să obțineți un post mai bun. De asemenea, și acest paș de monede îmi vorbește de zodiile de pământ. Taur, la fel ca și Marele Preot, Taur, Fecioară sau Capricorn. Acum dacă avem și acest 4 de bâte, aș spune că va fi un real succes, pentru că voi în această lună, cel puțin pe plan profesional, vă îndepliniți un obiectiv sau îmbunătățiți ceva legat de muncă. Și cumva, încet, încet, lucrurile intră, să zicem, pe un făgaș mai benefic pentru voi. Este adevărat, pajul de monede îmi vorbește totuși de un nou început profesional pentru mulți dintre voi sau de acea idee care poate vi se inoculează și vi se spune, știi, uite, trebuie să poți să te avansezi în grad sau pe un alt post, dar trebuie să cunoști cu tare lucru, da? Deci poate să ne vorbească și de acest aspect în care va trebui să îndepliniți poate mai multe cerințe la locul de muncă și în felul ăsta să puteți avansa. Pentru cei care își caută un loc de muncă, se pare că sunt șanse să și reușiți, dar, bineînțeles, poate chiar ajutați, aș spune, de cineva cu putere, dar nu lăsați la mâna hazardului, da? Încercați să vă faceți totuși un plan. Acum, pe partea financiară avem un 3 de cupe, un 8 de cupe și un 7 de cupe. Totul parcă partea asta banilor se filtrează foarte mult pe intuiție și foarte mult pe, aș zice, pe partea asta, nu neapărat emoțională, cât partea de dorință, de creativitate. Și avem 3 de cupe care vine cu ceva la nivel personal, nu știu, să cheltuiți ceva bănuți pentru bunăstarea voastră personală, dar cumva fără să exagerați. De ce avem și un 8 de cupe care îmi spune că dacă exagerați un pic mai mult, e posibil să fiți nevoiți să căutați noi forme de a obține bani și poate chiar pe cont propriu. Este adevărat, aici mi-apare și asumarea unor riscuri financiare, iar cu 7 de cupe, mare grijă pentru că aceste asumări de riscuri să nu ajungeți să fiți în victima unor înșelăciuni. Chiar aș vrea să văd.
Nu este vorba neapărat de o înșelăciune propriu-zisă, este vorba că ceea ce vouă vi se promite pentru a regla anumite situații financiare pe care le-ați putea avea, ci este vorba de un timp foarte, foarte lung. Adică promisiunile care vi se fac, propunerile care vi se fac, citiți litera mică sau citiți printre rânduri, pentru că totuși ceea ce vouă vi se propune durează foarte mult timp cu acest cavaler de monede și nu știu dacă sunteți și dispuși să așteptați atât de mult. Nu știu, gândirea este că ați putea să, nu știu, să intrați în tot felul de colaborări, să zicem, și să zic, dacă nu vine dintr-o parte, o să vină din alta, dar totuși să știți că este de durat. Adică, nu știu dacă asumarea acestor riscuri se merită sau nu, tocmai de aceea așa cum bine am văzut și din punct de vedere astrologic, tendința voastră e aceea de a cheltui pe un proiect sau pe, nu știu, lucruri care să vă deschidă așa orizonturile, dar depinde foarte mult de cum vă gestionați voi resursele. Faceți-o cu înțelepciune. Acum, mergem mai departe pentru partea sentimentală și haideți să vedem cei care vă aflați într-o relație, formați deja un cuplu și avem un 4 de cupe. Uite ce interesant. Aceasta este o carte în plus a acestui pachet de cărți, care chiar așa se și numește, Tarotul de iarnă, și avem autorul, cel care a construit acest pachet de cărți, care l-a creat, a mai pus o carte în plus, avem Liniștea, care ne vorbește foarte mult de înțelepciune, de reflexie prin liniște, prin pauză, prin tăcere. Eu aș spune că, mai ales cei care aveți un ascendent sau chiar și Luna și Venus în zodii de aer, Gemeni, Balanță sau Vărsător, este nevoie în această lună să fiți, nu știu, să încercați să evitați pe cât posibil conflictele. Avem un 4 de cupe de început care îmi vorbește despre o anumită siguranță pe care tu o crezi că o ai în relația ta. Un soi de monotonie, un soi de plictiseală, efectiv, să te simți singur, a te simți singur în doi. Și eu sunt sigură că probabil mulți dintre voi cunoașteți acest sentiment. Nu știu dacă perechea voastră are legătură sau nu cu zodiile de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător, dar aici această regină de spade îmi vorbește de cineva foarte puternic care, într-un fel sau altul, poate influența relația voastră, ori în bine, ori în rău. Se cere o mai multă atenție la dialogurile foarte directe, se cere un pic mai multă atenție pe impulsivitate și eu aș spune că modul de a judeca, să spunem așa, ceea ce se întâmplă în relația voastră trebuie să fie foarte imparțial. Poate că voi sau perechea voastră vă veți impune punctul de vedere într-un mod foarte dur, foarte tăios. Iar asta va face ca relația voastră să intre într-o oarecare pauză, într-o oarecare tăcere, care eu aș spune că poate să și vă ajute. Și ce să vezi că avem și arcanul major al acestei luni februarie, avem Marea Preoteasă. Marea Preoteasă care ne spune că cumva ar trebui în această lună să aveți mai multă încredere în propriile voastre instincte. Dacă simțiți nevoia de liniște, căutați liniște. Dacă simțiți nevoia de o pauză, probabil că asta ar trebui să faci. E o chestie intuitivă, instinctivă, o informație care vă vine, ca să zic așa, din toate direcțiile. Sunt, aș zice, eu zic că lucrurile nu rămân așa și după perioada asta de pauză, cumva ele vor începe să se așeze.
dar trebuie un interes comun aici. Ce aș mai putea spune ar fi faptul că acest 4 de cupe poate să ne vorbească de o stare de nemulțumire pe plan emoțional. Unul dintre voi simte că parcă lipsește cumva ceva, că relația a intrat, cum am mai spus, într-o rutină, într-o monotonie și că cumva nu mai există entuziasmul de altă dată. Nu e neapărat, să spunem, o criză, ci mai degrabă o oboseală la nivel sufletesc sau pur și simplu senzația că ești lipsit de apreciere. Avem de asemenea această regină de spade care poate aduce, pe lângă care un cuvânt important de spus, dar poate aduce claritate, poate să aducă nevoia de adevăr, iar în cuplu, într-o relație, poate indica și discuții foarte serioase. Câteodată, cum am mai spus, prea directe, prea reci. Iar eu aș mai spune că parcă nu o să puteți să scăpați de aceste discuții. Că încep de la voi, că încep de la partenerii voștri, cineva simte nevoia să spună lucrurilor pe nume. Așa că emoțiile există, dar sunt ținute sub control de partea rațională. Avem de asemenea și Marea Preoteasă care de asemenea ne vorbește de acele lucruri nespuse. De asemenea ne vorbește de, cum am mai spus, de intuiție puternică, de anumite secrete sau adevăruri care încă nu ies la suprafață. Pentru voi, dragilor, asta spune că există, nu se spun dintr-o anumită protecție, din nevoia de a vă proteja sau din teamă. Așa că luna aceasta lui februarie, alături de această carte a liniștii, vine cu o invitație să te asculți mai mult în interior și intuitiv cumva să știi dacă se pot spune cu voce tare anumite lucruri care te deranjează sau nu. Dar, așa cum bine am văzut, e vorba aici și de un pic de asumare. Haideți să vedem și pentru cei singurei. Cei singurei avem un paș de cupe, un 5 de cupe și un 10 de spade. Dragilor, voi tare mi-e mie că la începutul lui februarie posibil să vreți să începeți o conexiune profundă, dar din păcate să nu fie ceea ce trebuie. De ce? Pentru că ori ați pierdut din punct de vedere sentimental pe cineva și există acolo o rană în interiorul vostru care încă nu s-a vindecat, încă sângerează și asta va face ca acest început de conexiune, din păcate, să se termine într-un mod foarte rapid. Din ce cauză? Din cauza lipsei de încredere, din cauza, poate a simplului fapt că încă mai ai nevoie de timp. Eu aș spune că nu mai crezi în promisiuni, nu mai ai încredere în persoane. Ce aș mai putea să vă spun? Avem zodii de apă, Rac, Pești, Scorpion, asta dacă rezonează cu unii dintre voi, și un lucru foarte interesant. Acest paș de cupe poate simboliza și speranța voastră, dorința voastră de a încerca să iubiți din nou. E un mesaj mai mult emoțional, aș spune. Poate unii dintre voi aparent sunteți mult mai timizi sau cumva inima voastră își dorește. Chiar dacă poate nu poate să recunoască acest lucru pe deplin și nu sunteți lipsiți de sensibilitate, de romantism, puteți avea parte chiar, de o invitație
sau de un anumit mesaj care să stârnească anumite emoții în interiorul vostru. Doar că cinciul ăsta de cupe vine cu această energie a dezamăgirii, a regretului, a tristeții legată de ceva din trecutul vostru. Este ceva care vă face să priviți înapoi la ce voi ați pierdut, la ce nu a funcționat. Asta îmi indică mie că e clar că există o rană emoțională, există ceva care nu a funcționat și care nu este pe complet vindecat. Da? Adică cumva chiar dacă există potențial nou, totuși durerea trecutului încă apasă. Ce este, să zicem așa, mai puțin plăcut este acest 10 de spade care îmi vorbește de un final dureros, de ceva care s-a întâmplat probabil în trecut, de o ruptură definitivă care nu mai poate fi reluată și dacă nu putem vorbi efectiv de o epuizare din punct de vedere emoțional, nu știu, o poveste veche s-a încheiat poate într-un mod un pic mai dur, a lăsat urme adânci și cumva nu mai este loc de reluare începând din acel punct. Adică cumva acel capitol este complet închis și chiar dacă durerea încă cumva se simte. Așa că dorința de a iubi există, dar până nu veți vindeca ceea ce este de vindecat, și de multe ori să știți că, cum am mai spus, are o conotație karmică această lună. Și e posibil ca, poate, nu știu, anumite situații din trecut, chiar și pe partea asta sentimentală, relații, foste, care reapar în viața voastră, dar nu reapar neapărat ca voi să luați o decizie, domne, rămân sau nu rămân. Pur și simplu poate reapar ca voi să vă dați seama că acel lucru trebuie încheiat, trebuie finalizat. Chiar dacă totuși mai există un pic de durere. Mergem mai departe și haideți să vedem ce inițiale de nume, prenume, pseudonim sau porecle de persoane cu care voi puteți interacționa sau care vor avea o anumită importanță de-a lungul lunii februarie. Și am litera W, litera H, litera O, litera D, litera L, litera M, litera Q și litera S. Ca și zodii, în afară de cele pe care deja vi le-am menționat în timpul lecturii, predomină zodiile de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător, zodiile de apă, Rac, Pești, Scorpion, mai puțin, dar nu deloc, zodiile de foc, Berbec, Leu sau Săgetător, la fel ca și voi. Acum, haideți să vedem și ce cifre importante pentru voi care pot reprezenta date calendaristice sau pot avea o altă simbolistică care pentru voi este importantă și să vedem cu ce mesaj vin aceste cifre. Și avem 111. Deci avem în prima fază, avem cifra 1, 2, 3, 11 sau 12 și care ne vorbește despre noi începuturi. Se pare că un început proaspăt se apare la orizont, îmbrățișează această șansă care vine în drumul tău. Ne mergem mai departe și haideți să vedem. Haideți să vedem ce mesaj spiritual am pentru voi, dragilor din Săgetător, în luna februarie. Care este mesajul spiritual pentru dragii mei din Săgetător? Un mesaj, te rog, pentru... Și avem chiar două. Haideți să le luăm pe rând. Spune așa: în care zonă din viața ta, pe ce zonă din viața ta încerci să o eviți?
Asta ce îți cauzează, de fapt, aceste griji? Te trezești, ai somnul întrerupt atunci când dormi. Dacă toate aceste lucruri se întâmplă, poate că ar trebui, să le punem așa, poate că ar trebui să stați așa un pic, ca să-i găsesc, pentru că tradus mot-a-mot așa nu prea are sens. Deci, ce aspecte ale vieții tale eviți? Ce te supără? Ce anume îți creează griji? Ce anume nu te lasă să dormi noaptea? Te gândești, da? Care sunt acele zone, după care continuă mesajul. Dacă aceste zone pe care îți dă atâtea bătăi de cap, probabil că aici trebuie să te focusezi, trebuie să te concentrezi un pic mai mult. Oricât de mult poate nu-ți dorești sau îți aduce teamă, totuși este necesar. Așa că e ca și cum ți-ai înfrunta proprii demoni în mod direct și nu le permiți să te conducă nici măcar cu o secundă în plus. Ideea care este, mesajul spiritual spune în felul următor: dacă pe tine te stresează o situație financiară, nu fugi de ea. Nu-i permite să-ți fure nopțile și nesomnul. Înfrunt-o fățiș. Ocupă-te în prima fază, focusează-te pe respectiva problemă, pe respectiva zonă care e de interesul tău și care îți creează atât de multe griji, în așa fel încât să le rezolvi. Ce este iar surprinzător faptul că asta mult se pune accent pe acele zone care, chiar dacă ne îngrijorează, chiar dacă nu ne lasă să ne odihnim, ele cumva și-au făcut loc în viața noastră pentru că am fugit de ele. Am fugit de acea responsabilitate de a găsi o rezolvare. Deci e un îndemn practic de a nu mai amâna. Este o problemă care îți dă de cap, ocupă-te de ea, dar înfrunt-o. Și mai avem iar încă un mesaj spiritual. Dacă tu te găsești blocat într-o situație și ești nefericit, nefericită cu aceasta, întreabă-te pe tine de ce încă te afli acolo. Este teamă de necunoscut, cumva? Părăsește acele situații toxice sau acei oameni care câteodată acest gând este cel mai bun gând pe care ai putea să îl ai atât pentru sufletul tău cât și pentru spiritul tău. De multe ori este nevoie să fii dur. De fapt, de asemenea, este un mesaj destul de dur, precum este și ultimul cuvânt. De ce? Pentru că spune, te simți blocat în orice, pe orice domeniu al vieții. Te simți nefericit, nefericită. Întreabă-te atunci ce mai cauți în situația aia. De ce nu încerci să te lepezi de ea? De ce nu încerci să renunți la acea situație toxică sau cel puțin să-i găsești o rezolvare? Da? Câteodată ideea asta de a spune destul, gata, chiar dacă pare destul de dură, destul de crudă, totuși este necesară. Și trebuie să vă mai spun încă un aspect. Avem o lună plină în Leu încă de pe 1 februarie, care fix despre asta ne vorbește. Despre situații în care pot apărea despărțiri, despre discuții intense, despre momentul în care cuvântul destul sau ajunge va avea o importanță fenomenală. Bun, dragilor, cam atât am avut pentru voi. Eu vă mulțumesc că ați fost alături de mine. Vă invit, ca de fiecare dată, pe toți cei care încă nu v-ați abonat. Și v-a plăcut ceea ce am făcut eu aici. V-a plăcut modul în care eu am făcut-o. Și cu ocazia aceasta chiar vreau să fac să zicem așa, un mic apel, da? Înainte de a închide această lectură.
să spun un lucru super simplu, și anume faptul că aceste lecturi, dragilor, eu le gândesc, le fac pentru voi cu bună credință, cu bună intenție, dar și cu foarte mult respect. Nu sunt, aceste lecturi cumva nu sunt făcute să oblige pe nimeni și nici eu nu impun reguli care să vă îngrădească vouă libertatea. Însă, trebuie să spun acest lucru. Există anumite limite pe care eu le impun pe canalul meu și care țin foarte mult de respect, de bun simț. Așa că, dacă energia, modul meu de a face lecturile rezonează cu voi, atunci eu mă bucur că sunteți aici. Dar dacă nu se întâmplă acest lucru, dragii mei, aveți libertatea să căutați pe alte canale, în alte locuri care voi considerați că vi se potrivesc mai bine și fiecare trebuie să știe că are liberul arbitru să aleagă. Dar cu această precizare. Atâta timp cât eu nu jignesc pe nimeni, atâta timp cât eu nu oblig, cum o fac alții pe alte canale, că dacă nu ajungem la nu știu câte vizualizări, o să vă fac lecturile pe ultimul loc. Nu fac acest lucru, nu vă îngrădesc libertatea. Pentru că nu mi se pare nici normal și nici firesc și nici mie nu mi-ar place să mi se facă acest lucru. Așa că vă rog, dragilor, cei care nu rezonați cu mine, cei care nu rezonați cu felul în care eu fac aceste lecturi, vă rog eu, duceți-vă în altă parte, dar nu mai jigniți. Încercați să păstrați acea minimă, cum să spunem, un minim bun simț. Pentru că dacă nu o faceți, asta spune multe despre voi. Și despre felul în care ați crescut și despre caracterul vostru. Și lăsând asta la o parte, nu sunt o persoană care să-mi placă să fac rău. Am evitat de-a lungul vieții pe cât posibil să fac acest lucru. Dar voi mă obligați pentru că la rândul meu și eu sunt om. Și nici nu sunt genoiot, sunt orică odată obrazul, dar după aia iau măsuri pentru că eu respect niște reguli aici. Așa că vă rog din suflet, cu toate urările mele de bine, toți cei care nu mă suferiți, nu vă place de mine, nu trebuie să mă jigniți, nu trebuie să mă atacați direct la persoană, la competența cu care fac eu aceste lecturi. Duceți-vă acolo unde voi vă simțiți bine. Iar cu toate acestea din urmă spuse, eu vă mulțumesc tuturor celor care aleg să fie aici. Și toți cei care încă nu s-au abonat, abonați-vă, dragilor, dacă rezonați, dacă vreți să mai vedeți lecturi făcute în acest fel, abonați-vă, este gratuit, lăsați un like, poate chiar și un comentariu, dar cu limita bunului simț. Până data viitoare, când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, un februarie de poveste. Un februarie în care să fiți înconjurați, dragilor, de multă liniște, de multă pace, de mult echilibru, de multă credință și, desigur, de multă, multă iubire.